Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Se face dreptate, în sfârșit s-a decis în justiție că un bărbat, a fost proces, un bărbat care a căzut în casă mergând din pat la calculator, a suferit un accident de muncă. Ah, în perioada asta acum? Da, în perioada asta cu lucru de acasă. Este un tribunal german. Tribunalul german a constatat că formalmente, victima se afla în drum spre muncă, el lucra de acasă și în timp ce cobora scara, avea o scară în spirală din dormitorul său, la etajul de dedesubt unde avea birou, l-a alunecat și accident și-a rupt spatele. Dar atenție! Judecătorii au precizat că asigurarea pentru accident de muncă se acordă doar în cazul primului drum spre birou. Păi și după aia? Și oamenii sunt, după ce ajungi la muncă, adică din dormitor în birou, restul drumurilor, la baie sau la bucătărie, acolo ăla e, restul nu mai e accident de muncă. Ești pe barba ta. Deci ești la muncă, neamțul riguros. Frate, ești la muncă, stai la muncă. Unde corect pleci? Dacă pleci, nu mai ești la muncă. Dar în drum spre, este practic accident de muncă. Problema a apărut când firma de asigurare refuza cererea angajatului de a-i acoperi factura spitalizării. De aceea a fost nevoie de intervenția Tribunalului Federal, care a decis că primul, citez, primul drum de dimineață din pat până la biroul de acasă este asigurat ca fiind drum spre serviciu. Băi, formidabil, eu primul drum, deci nemții ăștia sunt foarte tari. Eu primul drum din pat îl fac în altă parte. Nemții primul drum, el s-a dus la muncă. Auzi, la muncă și uite ce a pățit. Și tu vrei asigurare pentru ce? Da, la ei nevoia de muncă e mai puternică decât orice altă nevoie. Nu reușesc să înțeleg. Și noi vorbim de calitățile românilor. Ce calități, frate, că neamțul când se trezește, pac, s-a dus, e complet chiaun și se prăbușește pe scări. Îți dai seama, exploatat de sistemul capitalist. Și vorba aia, tu ai viteză la primul drum, adică nu oricum. Da, vorba aia, da, corect. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.